Persoanele care au credite la bănci și nu-și mai permit să plătească ratele ar putea opta pentru o amânare de 2 ani de zile de la plata a 50% din rată. Promisiunea vine din partea guvernului, care sare în ajutorul datornicilor chiar acum în an electoral. Măsura a stârnit deja controverse printre politicieni, dar și în mediul bancar. Eu cred că este deja USL-ul în campanie electorală și vine cu propuneri populiste care de fapt nu sunt legiferate niciun fel. În altă ordine de idei, trebuie să ia legătura cu Asociația Băncilor Comerciale, pentru că, de fapt, băncile comerciale sunt toate private. Deci, discutând cu oameni specializați și pregătiți profesional și nu numai, și conduc bănci comerciale, m-a spus foarte clar, dom'le, este o chestiune utopică. Până acum nu avem niciun fel de reglementări. Statul nu poate să angajeze în numele nostru al băncilor private. Gorjenii acceptă orice ajutor care vine din partea statului. Chiar dacă îi avantajează, oamenii de rând nu cred însă că măsura este una dezinteresată. Pentru foarte mulți e binevenită, pentru că sunt salarii atât de mici. Și, na, atunci când s-a dat într-o anumită măsură, dar nimeni nu s-a gândit că într-un timp o să ajungem cu salariile poate chiar mai mici de cum am avut și ratele să crească. Credeți că este binevenită amânarea aceasta pentru cei care se află în imposibilitate de plată? Cred că da, e bine, dacă nu-s posibilități. Credeți că această măsură propusă de guvern a venit strategic în an electoral? S-ar putea să fie și asta. E bine pusă problema asta. Este. E cu anul electoral, cu... Cred că asta e... Programul Mită pentru Națiune, astfel a calificat editorialistul de la Gândul, Cristian Tudor Popescu, decizia guvernului de a acorda facilități persoanelor care au credite. Programul Mită pentru Națiune s-ar putea numi. În fiecare an electoral, acesta este principalul program. Nu e vorba de programul Autostrăzi pentru oameni, pentru șoferi, nu este vorba de programul, eu știu, locuri de muncă sau străzi mai bune sau mai curate. Principalul program este Mită pentru Națiune, cu episodul său din acest an, Electorata. Au la dispoziție banii, încearcă să câștige voturi cu ei. Nu este o măsură nici măcar de stânga, cum spuneți, pentru că de unde știu eu ce au luat oamenii ăștia cu creditul respectiv? Au făcut un credit la bancă, da? Poate că și-au luat o mașină peste posibilitățile lor, chiar dacă au salariul de 16 milioane. Jurnalistul Cristian Tudor Popescu este de părere că măsura anunțată de guvern va produce o gaură în buget, dar va prinde la electoratul sărac, dar majoritar. Este un fel de sindrom al buteliei sau de suta de lei a lui Nicolae Ceaușescu în pragul Revoluției din 89, afirmă Cristian Tudor Popescu. Condiția pentru a beneficia de această măsură este ca arestanțele să nu fie mai vechi de 90 de zile, iar rata să nu depășească 1000 de lei. După această perioadă de 2 ani în care un debitor poate beneficia de reducerea la jumătate a ratei, statul acordă un credit fiscal pentru a acoperi creșterea dobânzii pentru cei 2 ani de scădere a ratei, a afirmat Victor Ponta, care nu a dat detalii tehnice despre noua măsură guvernamentală.